Deci, bă, fraților, este foarte posibil să să iasă al doilea trailer de la GTA 6 pe 27 decembrie și avem niște dovezi. Mare dovezi. L-am aici invitat pe domnul Eșarfă de Diamant. Bună, bună. Și hai să începem cu primul tweet, da? Acesta este de la Kyle, care este un designer de misiuni de la Rockstar North. Și developerii de la Rockstar North au primit niște mărci. Nu se vede așa de bine, nu se vede bine în poza asta, o să-l vedeți mai bine în cealaltă poză care o am. Și avem această poză și avem o pisică care este într-o pungă, da? Apoi avem de la alt developer încă un tweet și avem la fel mărci de la Rockstar. Dacă vă uitați atent, Rockstar Games, culorile de la logo, sau nu logo, numele, cum e scris, sunt unul la unul cu cele de la logo de la GTA 6, unde scrie 6 în numere romane. După cum vedeți, este o pisică în afara pungii și prima chestie este aici. Faptul că este o zicală, the cat is out of the bag, atunci când a lăsa mâța în sac, atunci când dai reveal la ceva. A dat reveal la ceva. Deci prima chestie, că a dat reveal, Rockstar, poate să dea reveal. Al doilea lucru, dacă ne uităm noi aici, putem vedea o foaie. Pe foaia asta sunt mai multe lucruri. Prima chestie, avem numele ăsta al hotelului, care hotelul acesta este în statul Florida. Și avem aici 838 de pounds. Booking-ul 27 a 12. Prima chestie cu 27. Să țineți minte. Și este pentru o singură zi. Și trebuie să ținem minte că developerii ăștia sunt cei de la studioul din Scoția. Și acest booking este de o zi. Ceea ce este un lucru cam ciudat. Dar apoi ne uităm la un lucru și mai ciudat. Avem acest număr de telefon, sau cel puțin o parte din el, da? Dacă ne ducem noi... Cred că asta e poza, da. Dacă ne ducem noi aici, numărul de telefon, după cum puteți vedea, deci avem aici 8782979, da? 850. Și apoi în asta avem 878 2979. Da? Indiciile astea sunt foarte... Îl avem exact la fel aici, da? Cum se numește dealership-ul? 27 Auto Sales. Vânzări auto 27. Și e o chestie interesantă faptul că de ce ai cumpăra o mașină când te duci într-o vacanță de o zi? Înțelegi ce spun? Și e o chestie și mai interesantă. Aproape de ăsta, cum îi zice, de dealership, este o locație Waffle House. Și chestia interesantă este că acest Waffle House, Waffle House e că acest Waffle House este restaurantul din licul acela în 2022, dacă îl mai ții minte, unde Lucia și Jason jefuiau un diner de ăsta. Singura chestie care e diferită este faptul că designul clădirii e bazat pe altă clădire care e în apropiere. Dar după cum vezi, după parcare e același lucru. Singura chestie care lipsește e parcarea din față, care era în joc. Și mai e chestia că dacă urmăm traseul care l-au luat Lucia și cu Jason când au furat mașina de poliție, găsim și
și spălătoria de mașini care apare în acel gameplay liquid. N-am să arăt acel gameplay liquid pentru că o să-mi dea cei de la Rockstar canalul jos, nu canalul, videoclipul jos. Videoclipul, domnule. Da, da. Și mai este o chestie, în apropiere avem două locații. Jason's Deli, care Jason este personajul masculin din GTA 6, protagonistul masculin, și Villa Lucia, care este protagonistul feminin. Dacă ne uităm la Jason's Deli, putem vedea că asta este că Jason's Deli este aici și Waffle House-ul este aici. Da? Prima chestie. Dacă ne uităm la Villa Lucia este aici și Jace și ăsta cum îi zice Waffle House-ul este undeva prin locația asta, prin Copper Creek. Da, pentru că am verificat eu înainte să încep videoclipul. Da, ca Și să mai ai este niște, un lucru. ca să ai niște indii. Rockstar a șters câteva postări și câte postări ai pe Instagram? 27. Și mai este un lucru ciudat. Ei au lansat, cum ar veni, o mică reclamă pentru o mașină care o să apară în GTA Online, adică Willard Faction-ul de poliție, și e chestia că avem acest număr de matriculare. Da? Și avem 631-980. Noi dacă adunăm toate aceste numere, toate aceste cifre, cât o să iasă 27. Și chestia și mai ciudată este că pe postarea lor de pe Instagram, după cum vedem de la sursa TGG, Hey Rockstar Games, de ce ai măzgălit peste numărul de matriculare pe Instagram? Numerele se adună, numerele în total fac numărul 27 de asemenea. Și după cum vedeți, da, numărul de matriculare este scos. Și este, nu știu cum să explic, este un lucru foarte ciudat acest număr 27. Deoarece am putea spune că, da, foaia era o coincidență, dar e o chestie. Dacă foaia chiar era legată de vacanța developerului, atunci cel mai probabil ar fi șters postarea și ar fi înlocuit-o cu alta unde nu se vede foaia. Și mai e o chestie, că cei doi developeri care i-am menționat, nu am poză, dar făceau puțină glumă despre faptul cu pisica care a ieșit din sac. Și e chestia că putem zice că ar fi coincidență, dar partea ciudată este că faptul ăsta cu numărul 27. Pentru că dacă era coincidență ziceam că apare o dată, de 2 ori, 3 ori, dar apare de foarte multe ori. Și în special și în postări de la Rockstar și numărul lor de postări. Și e chestia că în 2023 când se pregăteau să scoată primul trailer, la fel au șters unele postări. Și da, fraților, este foarte, foarte posibil. Aș recomanda cel mai bine, dacă știți engleză și ca să înțelegeți puțin mai în detaliu, aș recomanda să vă uitați la videoclipul făcut de Cyberboy, se numește We Need to Talk. Trebuie să vorbim. Și zice acolo și-a luat bully și că a primit amenințări și el și developerii și să nu facem asta. Ceea ce, sincer, nu încurajez asta, este o chestie foarte tâmpită. Și apoi explică foarte, foarte în detaliu, mai mult decât pot eu să explic această teorie, putem spune, dar adevărul este că are o bază această teorie în ghilimele. În timp ce în trecut am mai avut teoriile cu Luna care n-aveau nicio bază. Erau bazate Da, pe da. un teaser.
Da, da, Și putem spune că practic totul este un iceberg, s-au descoperit, încă mai e de explorat, vrei să spui. da, hai că putem spune că acesta e ca un fel de mystery, ca un mister sau un alt lucru numit ARG, Alternate Reality Game, unde ai indicii și trebuie și utilizatorii găsesc indicii și hai că e asemănător, asta vreau să zic. Mhm. Și eram curios de o chestie, să văd doar, deci pe 19 decembrie a fost asta, da? 19 decembrie postarea asta și 19 decembrie la fel postarea asta. Și după cum se vede e o diferență între ore, asta este dimineața și cealaltă este seara, dar nu asta ne interesează și după cum vedeți Scoția, Edinburgh. Uh, și asta am zic că, cum am spus mai înainte, că developerii sunt din Edinburgh, Scoția. Și ce să vă zic, fraților, altceva, abonați-vă, dați like, deși pare Ai voie că un nu prea utilizăm canalul ăsta așa de mult, așa că o să pun canalele și al meu și al domnului Șarpe de Diamant în descriere. Ce să mai zic? Să aveți o zi bună, dacă vreți dați like, dacă vreți vă abonați. o zi bună, doamnelor O și zi domnilor. bună!